Salut! Am văzut că foarte mulți oameni se inspiră de pe YouTube atunci când își schimbă sau când își montează tabloul electric și m-am gândit să vorbim despre detaliile care fac diferența dintre un tablou sigur și un tablou electric mai puțin sigur. În primul rând, dacă vrem să facem asta, trebuie să oprim curentul de pe palier sau să apelăm la distribuitor. Dacă o facem noi, trebuie să avem neapărat mănuși de protecție, pentru că uitați cam ce e prin aceste tablouri. Este foarte, foarte riscant și nu merită să ne asumăm niciun fel de risc. De asemenea, trebuie să vorbim neapărat despre curentul nominal al MCB-urilor pe care le alegem. Pe lumini nu vom pune 16 A pe lumini și 20 de A pe prize ca să țină. Vom pune totdeauna 6 A pe lumini, pentru că în ziua de astăzi toată lumea are de curculet și ne ajută foarte mult la selectivitate. Și de asemenea vom pune 16 A pe prize, pentru că oricum priza ține maxim 16 A și este total inutil și periculos să punem 20 de amperi. După cum vedeți aici la partea termică a MCB-ului, la un MCB de 25 de amperi poate să nu întrerupă circuitul undeva la 36 de amperi, 36,2 amperi în mai puțin de o oră. Deci putem avea pe o priză 36 de amperi mai puțin de o oră, în cazul în care vom pune MCB de 25 de amperi pentru a proteja un circuit de priză. Am găsit destule, nu este nimic extraordinar. Aici vorbim despre alegerea corectă a curbei magnetice, curba care este responsabilă cu scurt circuitul. După cum vedeți în această imagine, sunt anumite utilaje, anumite dispozitive care au un curent foarte mare la pornire și atunci, ca să nu declanșeze atunci când pornim un flex sau o bormașină, trebuie să avem un MCB curbă C, în niciun caz curbă B, și de asemenea este absolut greșit să punem MCB-uri curbă C pe prize de uz general, pentru că în prizele de uz general nu avem consumatori care au un curent foarte mare de pornire. Alegerea corectă este cea pe care o vedeți în imagine. Avem curbă C pentru un atelier, pentru utilaje, și de asemenea avem curbă B pentru prizele de uz general și pentru lumini. Aici avem câteva exemple cu flexul, mașini și circulare. După cum vedeți, acestea au un curent mare de pornire care intră în curba de declanșare a unui MCB curbă B și e absolut inutil, cum am mai spus, să punem curbă B pe o priză pe care meșterim în care băgăm tot felul de utilaje. Sigur că este bine să ne permită și bucla de defect, pentru că altfel poate deveni periculos, dar în mod normal, dacă instalația este făcută corect, ar trebui să avem 160 de amperi curent de scurt circuit pentru a declanșa un MCB C16. În această imagine puteți vedea cum ar trebui să arate un tablou electric, B6 pe lumini, B16 pe prize și C16 pe priza pe care folosim sarcini inductive mari la pornire. După cum vedeți, poate fi o priză dintr-un atelier. Aici avem curbele de declanșare a MCB-ului, ne referim la partea magnetică, curbă B între 3 și 5 ori curentul nominal, curbă C între 5 și 10 ori curentul nominal. După cum vedeți în această planșă, este vorba despre capacitatea de rupere. Sigur că pe circuitele finale putem să punem 4,5 kA, pentru că în caz de scurt circuit, conductorii fiind subțiri preiau o mare cantitate din energie. Pe general ar trebui să punem pe general trebuie să punem 10 sau 6 kA, pentru că acolo conductorii sunt mai groși și sigur că și curentul de scurt circuit este ceva mai mare. Avem aici o simulare pe curentul de scurt circuit pe o priză normală, să zicem din bucătărie, ar fi undeva la 1200 de amperi. Sigur că 4500 de amperi cât ar fi un MCB cu cea mai mică capacitate de rupere, ca să spunem așa, este suficient. Dacă este să ne referim la
undeva la general, întrepăturul general, sigur că 6 kA ar fi perfect, sau chiar 10. Cam asta se întâmplă în cazul în care punem pe general 4,5 kA. Dacă avem, să zicem, un curent de 10 kA de scurt circuit pe general și noi punem de 4,5 kA, în caz de scurt circuit acest dispozitiv se poate defecta. Contactele se pot lipi și nu mai întrerupe în siguranță. Aici puteți vedea un detaliu important. În cazul în care schimbați tabloul, ideal ar fi să schimbați și conductorii, să puneți conductori de cuplu de 6 mm pătrați. Dacă nu se poate, și conductorii de aluminiu ajung fără nicio problemă în întrerupătorul general. Puteți să îi păstrați și conductorii de aluminiu, dar nu este indicat. Foarte, foarte greșit este să facem conexiune între cuplu și aluminiu, să răsucim pur și simplu firele, să folosim conductorii, să folosim acest tip de conectori. Mai corect ar fi în cazul în care conectăm cuplu și aluminiu, să folosim Vago 773 cu Alu Plus. Foarte, foarte important, în cazul în care schimbați un tablou pe fuzibile, este să identificați și să etichetați circuitele înainte să demontați tabloul. Treaba asta o să vă facă viața mult mai ușoară. Aveți grijă la împerecherea nulurilor. La 1P+N trebuie să fim foarte atenți ca faza de pe un MCB să fie împerecheată cu nulul, adică faza și nulul de pe un circuit să fie pe același MCB, să nu avem nulul de pe un circuit pe un MCB și faza de pe acel circuit pe alt MCB. Următoarea planșă se referă la amestecarea MCB-urilor de la mai multe firme. Se poate întâmpla asta în cazul în care schimbați un tablou vechi și vreți să păsați din componente. Este foarte greșit, mai ales la 1P+N, pentru că distanțele de la MCB-uri de produse de firme diferite sunt distanțe diferite și basbarul se va îndoi sau vă va rupe MCB-urile. Foarte, foarte periculos. Folosiți MCB-uri de la același producător. O alegere corectă a diferențialei este foarte, foarte importantă. Magazine de bricolaj sunt pline de diferențiale tip AC. Aceste dispozitive oferă o protecție mai mică în cazul în care aveți tot felul de surse în comutație prin casă, electronică, becuri cu LED. De asemenea, dacă aveți încărcător auto, este foarte greșit să folosiți diferențială tip AC. Alegerea corectă este evident tip A. Folosiți diferențială tip A la o locuință normală, consumatorii electronici, și tip B dacă aveți încărcătoare auto. În această planșă putem să vedem cum alegem RCCB-ul, la ce curent nominal. Ați putea să fiți tentați să alegeți curentul nominal pe care îl aveți pe MCB-ul pus pe general, adică să zicem 25 de amperi. Este foarte, foarte greșit, pentru că, după cum v-am mai spus, un MCB de 25 de amperi curent nominal va permite un timp de mai puțin de o oră, undeva la peste 30 de amperi, 36,2 amperi mai exact, și RCCB-ul nu ar rezista la acest curent și evident ar putea să se defecteze. Cam asta se întâmplă în cazul în care alegem RCCB-ul de 25 de amperi. În mod normal va trebui să fie de minim 40 de amperi. Reținem că curentul nominal se referă strict la cât rezistă contactele. RCCB-ul nu are protecție termică sau magnetică cum are MCB-ul. Aici puteți să vedeți cum ar trebui să fie montate diferențialele. Avem în amonte un tip S cu întârziere, tip A evident, și după el putem să punem tot tip A de 30 de mA sau de 10 mA. Și dacă ne referim la cel de tip B, pentru încărcătoarele auto de exemplu, este foarte important ca acesta să nu aibă niciun fel de diferențial în amonte. Deci nu avem voie să avem diferențial de tip
A în amonte de diferențialul de tip B, pentru simplu fapt că diferențialul de tip B este superior diferențialului de tip A. În această planșă discutăm despre separatoarele cu fuzibile. Nu fuzibilele sunt în esență problema sunt pur fuzibilele, care dacă nu sunt de calitate pot crea probleme. Vom reveni la discuția aceasta. Un alt detaliu ar fi să nu puneți siguranță fuzibilă pe nul, pentru că aceasta se poate arde și rămâneți cu fază pe electrocasnice, ceea ce nu ar fi normal. Ați putea crede că nu există tensiune, că acele electrocasnice nu sunt alimentate, dar de fapt să fie alimentate, și atunci întotdeauna pe nul vom pune bucșă de alamă. Aici putem discuta despre separatoare cu fuzibile de o calitate mai bună față de unele de calitate mai proastă. Eu dacă aș folosi separator cu fuzibil, aș prefera să fie o firmă foarte, foarte puternică și recunoscută, pentru că cam asta s-a întâmplat cu separatorul pe care l-am avut eu în tabloul meu electric și cam așa arată un separator pe care l-a cumpărat cineva de pe EMAG. Această poză este luată de pe EMAG de la un review. Foarte, foarte important, nu cumpărați separatoare cu fuzibile de 30 de lei dacă vreți să fiți în siguranță, pentru că dacă separatorul cu fuzibile îl folosiți pe general, este vorba de un curent de peste 25 de amperi poate, și un separator de 30 de lei v-ar putea pune locuința și viața în pericol. Repet, cam așa arată un separator modest, ieftin, cu fuzibile. Cam asta se întâmplă, contactele devin rezistive și la un moment dat se topesc. Și de asemenea, atunci când alegeți un separator cu fuzibile sau fără, trebuie să fiți foarte atenți ca acesta să poată întrerupe în sarcină. Acesta este simbolul pentru întrerupere în sarcină, acest cerculeț. Foarte, foarte important SPD-ul, foarte multă lume ignoră acest detaliu. SPD-ul în primul rând trebuie să fie protejat în amonte, pentru cazul în care ar încasa un trăsnet serios și intră în scurt circuit, deci trebuie neapărat să fie protejat în amonte. Această regletă de pe este din tablou pe care vedeți în această imagine. Traseele trebuie să fie cât mai scurte, nu vă plimbați cu conductorii prin tablou, nu faceți cable management. Este necesar ca distanța AB plus C, A plus B plus C să fie sub 50 de cm, deci încercați ca aceste trasee să fie cât mai scurte. De asemenea, alegerile protecțiilor, buget versus premium, dacă este trebuie să spun de la început, toate protecțiile sunt bune, indiferent că este vorba de ETI, Noarc sau alte protecții, Total Green, Comtech. Toate protecțiile sunt bune, pentru că altfel nu ar fi în magazine, dar unele protecții evident sunt mai scumpe și prețul justifică o calitate mai bună. Depinde de voi ce protecție alegeți. Dacă considerați că merită să faceți economie când este vorba de siguranța voastră, sigur că puteți să faceți și acest lucru. Aici vorbim despre alegerea 1P sau 1P plus N. Pe YouTube o să găsiți foarte multă lume care spune că 1P este literă de lege. Haideți să vedem unde se folosește 1P. În Germania, Regatul Unit și Austria. Restul țărilor, după cum vedeți, folosesc în mare parte și 1P plus N, deci nu este greșit nici 1P, nici 1P plus N, puteți să folosiți ce vreți voi. După cum vedeți, sunt folosite în Europa ambele variante. Un detaliu foarte, foarte important, atunci când când conectați circuitele de lumină, să fiți foarte atenți ca faza să treacă prin întrerupător, faza să nu ajungă la bec, pentru că este foarte periculos să faceți cum este în această planșă. În cazul în care opriți lumina de la întrerupător, ați putea crede că nu există curent, să schimbați becul sau un bec spart și să încasați un șoc destul de mare. Nu merită să nu țineți cont de acest detaliu. Foarte important, în cazul în care nu avem împământare, la ce trebuie să ne așteptăm?
După cum vedeți, protecția la incendiu este foarte redusă în cazul în care nu avem împământare. Chiar dacă avem diferențial, observăm că dacă punem o greutate, un dulap metalic pe un cablu, observăm că dacă nulul intră în scurt cu peie, diferențialul nu va declanșa, pentru că nu avem împământare în tablou care să ajungă la priza de pământ. Nici dacă peie intră în scurt cu faza, nu prea declanșează diferențialul, că nu are cum. Și MCB-ul va declanșa în momentul în care faza intră în scurt cu nulul. MCB-ul sau FDD-ul sperăm să declanșeze, FDD-ul pe scurt paralel și MCB-ul pe protecția magnetică. Foarte important să avem împământare, chiar dacă nu este neapărat de 4 ohmi, poate să fie și de 50 de ohmi. Aici observăm că avem împământare, avem diferențial, este ideal. Nul scurt cu peie în cazul în care punem o greutate pe cablu. Dacă nulul intră primul scurt cu peie, diferențiala declanșează, peie în scurt cu faza, diferențiala declanșează și avem pericol de incendiu doar la fază în scurt cu nul. E foarte, foarte probabil în cazul în care punem o greutate mare pe un cablu cu fază nul și peie, să se atingă nulul și peieul și să ne scape de incendiu, sau peieul cu faza. Din acest motiv avem nevoie neapărat și de împământare și de diferențial. În această imagine puteți vedea că o împământare peste 4 ohmi vă poate ajuta foarte mult, poate face defectele vizibile pentru diferențial și vă poate scăpa de o mulțime de probleme. Aici puteți să vedeți 6 greșeli frecvente la conectarea conductorilor în MCB. Sigur că conductorii lițați direct în MCB sunt o greșeală, aceștia se tasează și în timp putem avea încălzire și probleme. O altă greșeală făcută frecvent este că se dezizolează conductorii solizi prea mult și nu mai avem protecție la atingere directă, sau chiar se dezizolează conductorii prea puțin și când strângem MCB-ul prinde pe izolație, ceea ce este destul de periculos. De asemenea, într-un MCB putem să punem maxim 2 conductori. Condiția este ca aceștia să fie de aceeași secțiune. După cum vedeți în această imagine, nu se respectă asta și conductorul mai subțire ar putea ieși, ar putea să nu facă contact corect. Mai avem și posibilitatea să punem un MCB la care au fost strânse șuruburile înainte și ca busbarul să prindă în spatele șurubului, în spatele clemei, adică practic să nu prindă, doar să se atingă. Sigur că în timp se va produce încălzire și incendiu. De asemenea, nu trebuie să strângem prea tare conductorii pentru că îi putem distruge, îi putem deforma. Următoarea planșă, foarte interesantă, ne prezintă un tablou. Avem în stânga un tablou de la ABB, eu am lucrat cu ele, mi se par destul de ok. Haideți să vedem care ar fi problema dacă vorbim de ETI, putem găsi prin comentarii. Cineva, este foarte, foarte important să spunem asta, cineva spune că salutare, mi-am făcut tabloul la apartament de curând tot cu ETI. Am observat că dacă nu ești atent, busbarul poate ajunge și deasupra șuruburilor în MCB-uri și RCCB. Tu strângi ca nebunul și te trezești că ai busbarul deasupra șuruburilor și nu este prins deloc. Vă dați seama cât de periculos este să ai impresia că ai strâns ca nebunul busbarul și să nu fie strâns deloc, să fie cumva în spatele clemei. Un youtuber cunoscut spune că, de asta am și precizat în multe video la rând, că trebuie atenție acolo, mai important trebuie electrician. Dacă tot ai făcut singur și punerea în funcțiune, în fine, o tâmpenie. Altcineva ne spune că el desface șuruburile mai mult și bagă o șurubență, o bucată de sârmă, împinge lamele unde vin băgați conductorii, adică niște improvizații incredibile. Ideea este că tablourile de rete sunt bune, dar trebuie să fiți foarte, foarte atenți la detaliile care sunt scrise în acest comentariu, adică să fiți siguri că busbarul e prins în RCCB și în MCB-uri, pentru că, după cum vedeți,
că ne spune și YouTuberul foarte cunoscut pe la noi. A precizat în foarte multe videoclipuri că sunt mari probleme și că trebuie să fii electrician cu foarte multă experiență să poți utiliza aceste tablouri de la ETI. Repet, tablourile de ETI nu sunt neapărat de o calitate slabă, dar dacă nu știți anumite șmecherii, puteți, după cum citiți în aceste comentarii, puteți avea mari probleme. Aveți grijă dacă aveți tablouri ETI, aveți grijă să urmăriți vizual ca basbarurile să fie bine prinse și să nu strângă în gol. În această planșă, după cum vedeți, este vorba evident de, revenim puțin la curbă B. Sigur că dacă avem cabluri lungi, subdimensionate, B-ul este ideal și este recomandat. De asemenea, dacă avem prize pe care avem nevoie de un consumatori inductivi mari, vom pune curbă C. În următoarea planșă apare și diferențialul de tip B la încărcătoarele auto. Este foarte important să ținem cont de acest aspect. Haideți să mergem la următoarea planșă. Foarte mare grijă cu basbarurile, cum am mai spus, revin la asta pentru că e foarte important, este una din cauzele principale ale incendiilor. Aveți grijă ca basbarurile să prindă bine. Dacă, de exemplu, strângeți acest șurub la maxim la NCB și după aceea puneți basbarul, acesta va prinde în spatele clemei și nu va face niciun fel de contact ferm. În cele din urmă se va încălzi și poate provoca incendiu. Încă un detaliu, ne apropiem de final, încă un detaliu, etichetați, este o muncă în plus, dar este bine să etichetați toate circuitele, pentru că în caz de defect este foarte bine să știți fiecare circuit unde duce și ce alimentează. Aici, în această planșă, am făcut un video separat, nu are rost să mai discutăm. Este vorba de cum reacționează diferențialul cu împământare sau fără împământare. Și ultima planșă, cum ar trebui să fie corect. Am văzut în foarte multe videoclipuri că se întrerupe PE-ul sau chiar penul. Haideți să vedem de ce este extrem de greșit. În momentul în care treceți PE-ul sau penul prin protecție, se obișnuiește, o să găsiți în videoclipurile de pe YouTube o grămadă de greșeli de genul acesta, deși 7 interzice expres asta. De exemplu, să zicem că faza atinge la carcasă și e sigur că în cazul în care se defectează această protecție PPE, nu mai avem protecție, este foarte periculos. De asemenea, gândiți-vă că se slăbește conexiunea la MCB-ul pe care îl folosim, prin care trecem pe eu, sau chiar atunci când decuplăm, cineva îți decuplează această protecție prin care trece pe eu și gândiți-vă că pe eu decuplează înaintea fazei. Cam ce se întâmplă? În mod normal ajunge tensiune pe carcase și chiar și pentru o zecime de secundă este destul de periculos să avem tensiune pe carcase. Deci, sub nicio formă, nu treceți PE-ul sau penul prin protecții, pentru că I7 interzice asta cu un motiv. Un tablou nu trebuie să arate așa, sub nicio formă. Nu uitați de diferențiale, rău de tensiune FDD, SPD. Și ultima planșă, trebuie să nu uităm de selectivitate. Selectivitatea la MCB-uri foarte importantă. Ar trebui să fie 2 trepte pe cât posibil. De asemenea și la RCD-uri, după cum v-am arătat. Cam atât în acest video. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.